Doamnelor și domnilor, doctorul Oren Iancovici. Bună ziua, doamnelor și domnilor! Sunt dr. Oren Iancovici și suntem la o nouă ediție Dr. B1. Sper că aveți o duminică frumoasă, pentru că la noi o să începem cu o mică porție de frumusețe. Alături de noi, doamna lector, doctor universitar, dr. Ligia Alexandrescu. Bună ziua, doamna doctor! Bună ziua! Ce faceți? Mulțumesc, bine, cu drag în emisiunea noastră. Da, sunteți deja o prietenă veche a emisiunii și vă mulțumim foarte mult că ați venit. O să începem... Ce înseamnă frumusețe? E o întrebare care cu toții ne întrebăm. Fiecare e frumos din mai multe puncte de vedere, dar noi aici în emisiune vrem să arătăm și cum putem să ne facem un pic mai frumoși. Când vorbim de frumusețe, cel puțin în cadrul emisiunii dumneavoastră, vorbim în primul rând despre sănătate. Sănătatea arată întotdeauna această frumusețe dinspre interior spre exterior. Frumusețe înseamnă un echilibru în ceea ce privește odihna, în ceea ce privește stilul de viață, în ceea ce privește alimentația și atunci toți acești factori contribuie la frumusețea noastră. Bineînțeles că uneori trebuie să mai ajutăm frumusețea și cu unele elemente nutritive, de data asta ne referim fiind vorba de un supliment recomandat și ajutându-ne cu el reușim să fim uneori chiar mai frumoși. Cum reușim că asta a fost de fapt lupta noastră de când existăm, să luptăm cu vremea, să luptăm cu mâncarea care nu este bună, să ne luptăm cu vârsta. Cum reușim să facem toate lucrurile astea și tot să păstrăm un anumit stil de viață? E foarte greu în ziua de azi să respecti aceste reguli care ar putea duce la un stil de viață echilibrat. Însă avem ajutoare, avem adjuvante și atunci, pe lângă regulile pe care ar trebui să le respectăm, practic trebuie să venim și cu ajutorul unor suplimente. Înainte de asta trebuie spus faptul că ducem o viață în care suntem bombardați din toate părțile de generatori, de factori care cresc incidența radicalilor liberi în viața noastră, adică atacul lor asupra celulelor noastre și asupra membranelor celulare. Când vorbim despre radical liber, vorbim despre boală în primul rând și apoi despre îmbătrânire. Trebuie încercat să facem în așa fel încât acești radicali liberi să fie scoși din joc cât mai repede. Practic asta trebuie să facem. E greu. Se fumează, trăim într-o lume foarte poluată, e stres foarte mult, managementul stresului nu e grozav în ziua de azi, se mănâncă dezechilibrat nutrițional, nu pentru că am vrea, ci pentru că așa ni se oferă, asta este dieta modernă, dieta vestică și atunci trebuie să venim din exterior. Cuvântul dietă e un cuvânt bun, dar de fapt... Dar de fapt exprimă tocmai dezechilibrul, trebuie să încercăm să ne mișcăm, nu reușim să o facem, că nu avem timpul necesar, să încercăm să dormim suficient. Toate aceste insuficiențe conduc la formarea radicalilor liberi. Și atunci trebuie să venim din afară, din exterior, cu un adjuvant, cum spuneam, care să blocheze acțiunea acestor radicali liberi. Nu numai că blocăm acțiunea acestor radicali liberi cu suplimentul pe care îl vom prezenta astăzi, dar stimulăm și o genă a longevității, spunem noi, sirtuinele, o grupă generală de gene care au efect asupra longevității. Putem crește speranța de viață cu multe zeci de ani dacă reușim să le stimulăm. Cum? Cu acest supliment pe bază de stilvii, îi spunem noi, un complex din extract de strugure, de rodie, de seleniu, deci antioxidant foarte puternic și mai ales el poate ajuta această stimulare a sirtuinilor și, bineînțeles, restricția calorică. Să încercăm să avem o restricție calorică echilibrată, nu spune nimeni infometare, dar să avem un număr de kilocalorii calculat și o să vorbim imediat cum pentru fiecare persoană. Eu, ca un cardiolog, știu foarte bine că să trăim mai mult și mai bine, trebuie să prevenim, nu să tratăm. Dacă tratăm, trăim mai mult, dar tot nu trăim bine. Dacă prevenim bolile și facem sport și mâncăm corect, evident că o să trăim cu siguranță mult mai mult. Aceste antioxidante, ce fac ele așa de bine pentru noi? Eu știu bine că ele ajută, dar poate ne explicați mai în amănunt. Lupta antioxidanților reali care vin din aliment, pentru că este foarte important să fie nu un produs de sinteză, ci un produs
organic. Lupta se dă pe mai multe planuri la nivel celular și atunci este important ca acest stilvid despre care vorbim astăzi să ne acopere pe toate aceste bariere, și imunologic, și biochimic, și la nivelul tuturor celulelor, și acțiunea sinergică a acestor componente este la fel foarte importantă. Spuneam că extractul stilvid constă practic într-un extract de strugure de mare puritate, de înaltă puritate, obținut printr-o concentrare, printr-o supraconcentrare, prin procedee biochimice patentate, în totul la rece, făcut în condiții cât se poate de naturale, de bio. Alături este adăugat la fel extract din rodie, la fel cu capacitate antioxidantă foarte puternică și, bineînțeles, pulberea de seleniu. Toate aceste trei componente acționează sinergic la toate nivelurile organismului. Ce este iarăși foarte important este că acest compus stilvid conține o cantitate de antioxidanți cu putere mult mai puternică decât a vitaminei A și C, cunoscută, și E, bineînțeles, cunoscute ca fiind deja deosebit de puternice, de 50 de ori mai mare aproape. Este antiinflamator, pentru că mă întrebați care sunt valorile terapeutice ale acestui supliment. În primul rând este un antioxidant extrem de puternic, apoi un antiinflamator puternic. Trăim într-o inflamație permanentă din momentul în care ne naștem, știm foarte bine acest lucru, chiar dacă nu resimțim în mod fizic, nu avem o simptomatologie. Apoi, foarte important, fiind cardiolog, îl recomandăm pentru că ajută, este un antitrombotic foarte, foarte puternic. De asemenea, ajută la cicatrizarea rănilor traumelor post-infart și blochează practic mărirea acestei cicatrici. Deci un cardioprotector foarte bun. De asemenea, vorbeam de frumusețe la începutul emisiunii, vorbim despre elasticitatea pielii. Menține elasticitatea pielii acest compus și este foarte important să spunem că previne, vorbim de prevenție, apariția petelor care apar cu vârsta. Deci și la nivel dermal avem rezultate foarte bune. Ce e foarte important de spus este că totul e studiat clinic și nu pe primate, nu pe șoarece, nu pe cobai, ci pe oameni. Da, e un produs printre singurele produse care de fapt a fost testat pe oameni, sau avem rezultatul direct unui studiu făcut pe oameni. Care sunt rezultatele? În primul rând, scăderea colesterolului a fost văzută pe oameni, adică scade colesterolul, aportul de stilvid, scade capacitatea LDL colesterolului de a se lipi, de a se aglutina de vas. Deci îmi scade nivelul colesterolului foarte bine. Bineînțeles că dacă există tratament cu statine, va fi un adjuvant. Dacă nu există tratament cu statine, atunci la persoanele tinere este foarte bun în prevenție. Pentru că de multe ori persoanele tinere spun: eu nu am nevoie, eu sunt încă foarte tânăr. Îmbătrânirea se previne, boala se previne și atunci trebuie să începem de la vârste foarte mici. De asemenea, în afară de colesterol, de boala cardiovasculară, este foarte important să vorbim despre bolile degenerative. Acum se fac studiile anti-Alzheimer, anti-cancerigene, deci pe genele care determină boală neoplazică. În acest moment se desfășoară aceste studii și, bineînțeles, sunt studiile dermatologice care arată clar luminozitatea crescută a pielii după tratament de cel puțin o capsulă timp de 6 luni, un an de zile, în mod constant la pacienții care l-au ingerat. Aș vrea telespectatorii, evident, să ne scrie toate întrebările sau tot ce au în gând pe Facebook sau pe mail la drb1@b1tv.ro. Avem foarte multe solicitări și foarte multe întrebări legate de toate subiectele și aș vrea să ne scrieți și legat de acest subiect și mai ales de frumusețe în general. Doamna doctor, ați vorbit de supraconcentrație. Ce înseamnă acest cuvânt? Că sunt multe firme, sunt multe produse în piață, fiecare produs are o concentrație anume. Cum se fac studii și cum știm că acea concentrație este exact ce avem nevoie? În primul rând, asta presupune studiul, se fac încercări și atunci se pornește de la o concentrație mai mică, trial-uri, cum spuneam în domeniul cercetării clinice, se fac mai multe și se pornește de la concentrații mai mici până se ajunge la doza maximă. S-a constatat că o capsulă pe zi ar fi practic doza optimă pentru un adult. Când vorbim despre supraconcentrare, vorbim despre o metodă patentată prin care se concentrează în stilvid acești antioxidanți, acest extract de strugure, de rodie și seleniu,
seleniu, se potențează unii pe alții acești ingredienți și practic se ajunge la o doză optimă terapeutică. Această metodă a fost patentată, este publicată în jurnale de specialitate și rezultatele pacienților care îl consumă sunt un adevărat succes și iarăși acest supliment este un bun adjuvant al tuturor bolilor degenerative. Legat de întrebări medicale, există o contraindicație? Din fericire nu există, pentru că de obicei persoanele în vârstă care vor să și le administreze au polimedicație, au mai multe medicamente, au mai multe simptome și mai multe boli, mai multe patologii. Nu există interacție între medicament și suplimentul alimentar cu extract din strugure și rodie și seleniu, lucru care face utilă administrarea lui. Aș mai vorbi de câteva lucruri foarte importante când vorbesc despre Stilvid și anume despre siguranța acestui produs, pentru că este testat pe oameni, așa cum spuneam, pentru că una e să vorbim despre studiu pe primați sau pe cobai și alta e pe oameni. Și iarăși ce aș mai remarca faptul că în general produselor suplimentare nu le sunt necesare, adjuvantelor alimentare nu le sunt necesare studiile clinice. Ei, acest produs are studiu clinic, un lucru neobișnuit, și in vivo și in vitro sunt făcute aceste studii și publicate. În afară de siguranță, este vorba de doza optimă, spuneam, o capsulă pe zi, practic ar acoperi nevoia organismului de antioxidanți și de antiinflamatori și ne asigură lupta corp la corp corectă cu radicalii liberi și iarăși foarte important e de spus că neavând contraindicații poate fi administrat de la o vârstă destul de mică. Ați zis că se ia o capsulă pe zi. Legat cu medicina alopată, alte medicamente, există o interacțiune? Ajută mai mult? Sau când luăm un medicament, de exemplu, a zis antitrombotic, dacă luăm antiagregante, antitrombotice, suplinește, ajută sau face... Trebuie să avem grijă? Chiar am putea spune că în studiile care au arătat scăderea nivelului de colesterol LDL aglutinant pe vas, chiar a ajutat în tratamentul cu statine, bineînțeles, și mai mult decât atât, acei pacienți erau și sub varfarine, substanțele acestea anticoagulante și nu a existat niciun fel de interacție. Pentru siguranță, dacă de multe ori avem întrebarea cum interacționează aceste suplimente cu medicamentele alopate, le putem lua independent, în sensul dacă am o schemă de tratament pentru dimineață, prânz și seara, între aceste medicamente alopate putem să ne administrăm acest supliment și atunci nu avem niciun fel de interacție. Unde găsim acest produs? Produsul se găsește în farmacii, iar pentru persoanele tinere care ni-l solicită, pentru că sunt multe persoane care vor într-adevăr să prevină îmbătrânirea și vor să prevină până la urmă boala și să lupte într-adevăr eficient în lupta împotriva îmbătrânirii, îl găsesc și online. Lucru foarte comod, pentru că nu mai avem de multe ori timp, se poate cumpăra online și nu mai e nevoie să mai ajungem la farmacie. Și astfel este mult mai simplu. Să zicem că un om mai în vârstă ar vrea să ia acest medicament și tot este frică, acest supliment. Și este frică că el nu știe, nu e sigur cu medicația, aceste emisiuni nu l-a ajutat. Cu cine trebuie să vorbească întâi? Există medici de familie? Sigur că da. Cel mai apropiat este medicul de familie, care poate să-i explice și să-i recomande acest produs cum și când să-l ia. De asemenea, este medicul geriatru, dacă vorbim de o persoană care face și un tratament la geriatrie. Vorbim despre cardiolog, care la fel e foarte aproape de pacientul peste 50 și 60 de ani. De asemenea, vorbim cu medicul internist și specialistul de flebologul, la fel ne poate recomanda, pentru că este realmente util în toate aceste afecțiuni. De asemenea, au fost rezultate foarte bune în pacienții care suferă de osteoporoză, în femeile care suferă de osteoporoză, iarăși putem să vorbim cu medicul reumatolog. Doamna doctor, mulțumesc foarte mult pentru explicațiile astea interesante. Doamnelor și domnilor, ne scrieți pe Facebook și pe mail dr.beunu@beunutv.ro. Subiectul de astăzi continuă cu frumusețea. De data asta, domnul doctor Gad Renert o să facă un bărbat să arate mai bine și mai frumos. Imediat după publicitate